Salutare și bine v-am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie Minecraft. Hai să începem. Dacă nu se aude vocea mea, asta este. N-am mai postat de mult, deoarece am avut teme de făcut și alte chestii. Cred că să mergem într-o peșteră și mâine, în al doilea episod, dacă se strâng măcar 12 sau 10 like-uri, o să postez al doilea episod. Stați, mai luăm încă un copac. Și după aia mergem în peșteră. Să găsim și noi fier, diamant. Ok, haideți să mergem. Să fac crafting table și niște bețe. Să-mi iau niște bucăți de piatră. Și să-mi fac 2 târnăcoape de piatră. Aici este niște fer, dacă nu se vede, asta este. Am găsit niște cărbune, stați să le iau. O să le iau pe tot un pic mai târziu. Trebuie tot să coborâm pentru că pe acolo găsim diamante jos. Stați să mă duc să fac un furnal. Încă niște fer. Luăm cărbuni ca să avem nevoie. Ne ajung atât.
De acolo n-a să mergem deocamdată. Să-mi pun și ăsta la fer la făcut. Să pun niște cărbune aici. Mai mergem un pic să explorăm, dar nu în jos. O luăm pe aici. Aici cobor în jos să o lăsăm și să mergem în alta. Luăm astea și să mergem la suprafață. Și să începem să construim o căsuță micuță. N-am pietră. Ca să-mi fac un topor de asta. N-o să mi-l fac de fier, să mi-l fac de piatră. Și haideți să spargem lemnul, fiindcă să facem stâlpii din lemn nefăcut, iar în rest văd eu cum fac. Să mergem și în explorări, dar nu în episodul acesta. Adică să căutăm sat de villager sau de asta. Haideți să luăm și copacul acesta. Și să nivelăm. N-o să vorbesc foarte mult pentru că sunt concentrat. Dar prima dată să ne facem o căsuță așa în pământ. Că se face noapte. Imediat. I-am uitat crafting table-ul afară. În fine, să-mi fac altul. Da, deci cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like, iar noi să ne auzim data viitoare. Pa, pa!